puneți dumneavoastră întrebarea nu sună chiar în felul următor. Nu era destinată pentru artiști, acel bloc nu era destinat pentru cineva aparte. Dar dați-vă seama că din 2006 până în prezent au trecut o leacă de timp. A trecut chiar unele lucruri pe care eu nici nu le pot reține minte. Toate lucrurile din 2006 și până acum sunt niște lucruri extraordinare. Pe atunci eu aveam așa se spun, un om de afaceri din Moscova care m-a pus la cale și nu m-a pus la cale, dar mi-a propus să facem un centru de cultură aici în Chișinău, fiind la un spectacol de-a nostru 30 de ani a orchestrei, i-a plăcut foarte mult colectivul și hai să facem un centru de cultură. Am pornit lucrul ăsta, am fost la domnul președinte, președinte i-am lămurit care e chestia, domnul președinte mi-a semnat foarte rapid toate chestiile astea, la care s-au schimbat un pic la noi prim-ministrii s-au mai schimbat niște lucruri la care domnul de la Moscova a refuzat să fie sponsor acestui mare centru de cultură. Iată, au trecut niște ani și cam prin 2017 s-au găsit un alt om care a vrut să mă ajute, dar până la urmă n-a fost înțelegerea normală. Ne-am înțeles într-un fel, a făcut un alt fel, a ieșit cum a ieșit, până la urmă așa s-a primit că am fost nevoit să vând tot ce era acolo, fiindcă intrasem în niște datorii foarte mari și nu vroiam să ajung la 0,000. Iată, asta este explicația despre care pot să vă vorbesc, să vă spun ceea ce este în ziua de astăzi. Bineînțeles că ceea ce e scris în pagina de Facebook este un pic exagerat, fiindcă nu s-a ajuns la milionul, cum se vorbește, s-a ajuns la niște bănuți acolo care trebuia să fie remunerat pământul cel care l-a primit, l-am primit gratuit de la guvern, nu de la primărie, de la guvern. Pentru că mie mi l-a alocat guvernul, nu primăria. Primăria avea acolo ceva, câteva isote, dar pământul tot era a guvernului. Dar guvernul atunci a permis? I-am, cum să spune, titlul pe el, în proprietate. Guvernul a permis acest lucru pentru un scop. Da, a fost pe scopul, dar v-am spus scopul care a fost. A fost scopul, da, scopul a fost că au refuzat domnul sponsor de la Moscova,